Chec zebră. Ingrediente: 250 g făină, 150 g unt, 150 ml lapte bătut, 4 ouă, 25 g îndulcitor, 40 g cacao, 10 g praf de copt. Mod de preparare: mixează untul moale cu îndulcitorul, apoi incorporează ouăle pe rând, pune laptele bătut și continuă să mixezi până obții o compoziție omogenă. Adaugă făina cernută împreună cu praful de copt. Împarte aluatul în două părți egale. Într-una pune pudra de cacao. Pregătește o tavă rotundă tapetată cu hârtie de copt. Toarnă câte o lingură din fiecare aluat alternând până când termini toată compoziția. Coace checul 40-45 minute la 180 de grade Celsius și lasă-l răcit înainte de servire. Poftă dulce!